Bună ziua, dragii mei prieteni din Zodia Leului și bine ne-a regăsit la previziunile pentru luna iunie. Să vedem care sunt energiile, care sunt oportunitățile, ce este important să știți și ce mesaje primiți de la tarot. Această citire este valabilă pentru cei care aveți luna, soarele și ascendentul în Zodia Leului, și pentru cei care urmăresc pentru cei dragi din această zodie, gen prieteni, iubiți, iubite. Vă rog să luați doar ceea ce rezonează cu dumneavoastră, fiind o etalare bazată pe energia colectivă. Așadar, dragii mei și dragele mele, voi face deschiderea cu mesajul îngerilor. Să vedem ce au îngerii să vă transmită pentru toți abonații din Zodia Leului și nu numai, și toți cei care vedeți acest videoclip spre binele cel mai înalt divin. Mesajul este dreptate și adevăr. Tot adevărul este la iveală. Te simți singur în relație. Simți că te înșală și vei afla poate adevărul. Pentru cei cu litera H, N, P, E și O și nu numai, văd aici că ești din iluzie sau din sacrificiu, poate ai un proces legat de, da, ți se va face dreptate. Mai avem, ești fascinat de cum îți vorbește, nu-l lăsa sau nu o lăsa să-ți pătrundă în inimă doar prin cuvinte, nu este iubire pură sau te minte frumos sau descoperiri neașteptate, văd aici. Pentru alții mai avem calea de mijloc, în care veți găsi soluții pașnice prin comunicare sau mare atenție la furie, la cum acționați și la cum vă enervați. Pentru alții mai avem pasiune pentru dreptate sau poate îți găsești pasiunea și dreptatea sau liniștea prin proces sau printr-o cale de mijloc sau pur și simplu intuiția ta te ajută să ai niște descoperiri în care pur și simplu străluciți și îi inspirați și pe ceilalți. Haideți să mergem mai departe cu viața amoroasă din prezent și viitorul apropiat. Ce trebuie să știți pentru luna iunie, ce energie vă înconjoară. Pică zecele de cupe, o carte extraordinar de frumoasă, o relație împlinită de căsătorie, de protecție, încredere și siguranță. Pentru cei mai mulți, vă găsiți persoana compatibilă, veți fi foarte bucuroși. Da, văd că ești soarele ei sau al lui. Haideți să vedem energia persoanei. Văd o răscruce și văd fericire și confort și realizare. Cu 9 de monede ați putea avea de-a face cu persoane din Taur, Fecioară sau Capricorn și aici avem Rac, Scorpion sau Pești. Ceva extraordinar, dar pentru alții poate să fie o relație la răscruce sau cu 2 de monede, între două nu mă plouă, jonglați între două și aveți mare atenție cu Lilith în Scorpion, că da, avem descoperiri neașteptate. Dacă sunteți cu triunghiuri, aveți grijă pe unde umblați și mai avem și 2 de săbii. Deci aici avem o răscruce de drumuri și cu îndoială și cu indecizie. Pentru unii aveți mare atenție la triunghiuri amoroase și la iluzie, da? Cu 7 vă mințiți singuri, poate. Și turnul. Ceva neașteptat. În energia dumneavoastră avem pe cineva care vă spionează. Poate aveți o nouă dragoste, sunteți foarte bucuroși pentru ce aveți sau pentru alții poate să fie o relație împlinită, bogăție, prosperitate, împlinire, da?
Sunteți înconjurați de oameni frumoși, poate, sau pe aceeași frecvență, sau vă văd într-un grup de oameni de calitate, comunicați, vă distrați, sau poate tocmai ați scăpat de niște oameni falși, cum avem aici. Poate ați respins pe cineva sau i-a spus clar că nu vreți un viitor cu el sau cu ea. Era atașat de tine, fiindcă poate aveai portofelul plin. Văd aici o durere, văd două persoane în energia ta, ești o persoană independentă și tot ce îți dorești manifeste. Văd o persoană puternică, dar fugi de toxicitate sau de oameni narcisiști. Văd aici că simți că te vindești sau ai de ales pe cineva. Jonglezi între două persoane, vei alege cu inima, îți vei găsi echilibru în dragoste sau poate fi și la muncă aici. Poate ai o dragoste acasă și una la muncă. Între două nu te plouă, mare atenție. Este un poate aici, poate te trezești. Pentru alții avem relații cu persoane din rea Scorpion sau Pești, o relație împlinită, după cum am spus, în care îți vei găsi siguranță, dorință de siguranță, de stabilitate în contul bancar. Avem experiențe intense în relații. Pentru cei mai mulți vă veți îndrăgosti sau văd o euforie creativă ca pentru artiști pe scena vieții. Vă asigurați că mențineți libertatea în acțiune și veți avea încredere, siguranță și protecție, compatibilitate pentru cei mai mulți. Luna iunie va aduce un val de energie proaspătă și oportunități de a începe lucruri noi. Este de bun augur, legat de casă, de familie și corp. Sau vreți să arătați într-un anumit fel sau văd multe întâlniri amoroase spre unire pentru cei mai mulți. La persoana ta dragă văd o împăcare neașteptată. Dacă sunteți cu o persoană din Taur, Fecioară sau Capricorn, văd la cineva este dor de tine, este dor de experiențe în dormitor cu tine sau te dorește sau ești uimitor sau uimitoare. Văd aici o împăcare. Poate pentru alții poate să fie o dragoste la orizont, poate acea persoană a trecut printr-o trădare și cineva este dependent de tine sau parcă este frică puțin de tine acestei persoane. Dar familia acestei persoane parcă nu te place, așa simt. E o îndoială aici, o indecizie, este un poate. Sau ție nu-ți place de familia acestei persoane. În conexiune, văd fericire, confort și realizare. Pentru cei mai mulți, văd că vă veți găsi împlinirea cu această persoană, o conexiune cu multe secrete, poate fi o frică de a merge în profunzimea lucrurilor dacă aveți o relație de triunghi amoros, de a face o mișcare sau frica de responsabilitate sau aici mai simt frica de a deveni părinți sau oameni vindecați de trecut sau oameni competitivi sau pe concurență, poate să fie și la serviciu. În viitorul apropiat avem 7 de cupe, ieșiți din iluzie sau din așteptare. Pentru unii, cuptul de monede, această persoană vrea o aventură de o noapte din Taur, Fecioară sau Capricorn sau de risc, muncește foarte mult sau îți spune că muncește foarte mult și se termină. Cu turnul, Casa Domnului ne vine cu ceva neașteptat, cu ceva un șoc sau descoperi un adevăr sau descoperi că înțelegi care pe altcineva sau este indisponibil, e căsătorit. Și voi continua, dragii mei și dragile mele, cu viața amoroasă în ansamblu pentru luna iunie, să vedem ce vă așteaptă în luna iunie sau ce anume se va întâmpla sau ce mesaje primiți, dacă sunt
lucruri ascunse, zodia leului, a iunie. Avem treiul de cupe, multă distracție, treiul de monede și roata destinului, care indică deblocarea destinului, sau pentru cei mai mulți vă întâlniți cu destinul, cu soarta, cu jumătatea, cu suflet pereche, flacără, geamănă, ce vreți voi. În centrul avem persoane din Taur, Fecioară sau Capricorn, ați plantat niște semințe, aveți răbdare acum să crească. Poate fi vorba despre eforturi și investiții răsplătite, nevoia de odihnă și așteptare. Pentru cei mai mulți sunteți în așteptare, descoperiți ceva. Dacă vă apasă ceva sau sunteți descurajați de cineva din zodia Berbec, Leu, Săgetător, e prea mult, ai nevoie de echilibru. Această persoană are probleme de sănătate sau este o persoană stresată pe care trebuie să o lăsați în pace. Această persoană nu este disponibilă sau nu poate. Poate este îndrăgostit sau îndrăgostită, e dependent sau dependentă, dar e frică puțin de tine sau e ocupată sau nu te place sau ceva nu poate, atâta poate. Tu aștepți, dar simt aici să vă spun că poate ați făcut cunoștință cu o persoană care are o funcție și spune că muncește foarte mult sau este foarte ocupată și nu, dar cine te iubește te caută, cine nu stă la muncă sau unde vrea. Pentru mulți dintre dumneavoastră veți avea o victorie, veți face niște alegeri înțelepte care aduc recunoaștere publică. Veți fi în centrul atenției, veți fi premiați, invidiați, veți fi în centrul atenției. Veți lua un examen, veți ieși pe primul loc, veți fi recunoscători, poate să fie vorba și despre creștere prin partener din Berbec, Leu, Săgetător și nu numai, sau această persoană are o reușită sau cu dumneavoastră, reușiți împreună. Văd perspective uimitoare și valoroase, o reputație excelentă, sunteți plătiți la adevărata valoare sau munciți în echipă sau veți avea contracte împreună sau noi colaborări, noi contracte, noi prietenii, da, de afaceri sau ce vreți dumneavoastră, afaceri, puterea creativă și armonie. Pentru cei mai mulți, dorința de siguranță și stabilitate va da pe primul loc. Da, deci avem gândirea concentrată și atentă, poate duce la perspective uimitoare și valoroase. Pentru alții avem distracție, starea de spirit s-ar putea schimba brusc. Avem aici niște știri care merită sărbătorite. Multă veselie. Pentru cei mai mulți poate să fie vorba despre logon, nuntă, sarcină, absolvire, fericire, bucurie. Da? Terminați facultatea, multă bucurie sau vă schimbați partenerul sau vă lăsați. Poate să fie și chef după perfect fără tine. Alegerea vă aparține, da? Libertate. Aici avem o nemulțumire. O persoană din Rac, Scorpion sau Pești este ca și cum distincția între gânduri și sentimente. Nu lua tot ce auzi ad literam, nici măcar poveștile pe care ți le spui tu. Uneori ești cu capul în nori, dar să mai crezi ce spun alții. Văd aici o persoană pierdută sau nehotărâtă sau sătulă.
Mesajul este: trezește-te, dragă, la realitate. Ce rost are să stai cu persoane din astea victimizate sau... Înțelegeți dumneavoastră. Fiți deschiși către persoane vesele, da? Cum îmi place mie să spun, zâmbește, e moca. Ce mai avem aici? Avem doiul de bâte, de ambiție aici, sau o alegere de asemenea cu cineva din balanță, leu săgetător, sau tu faci asta, vei avea curaj. Ai o ambiție sau ai curajul să mergi înainte sau să-ți alegi un partener special sau jonglezi între două lucruri, între două persoane, două joburi. Sunteți încurajați să fiți curioși, să abordați viața cu lejeritate și să fiți deschiși către învățarea lecțiilor sau să călătoriți, să alegeți ce vă atrage sau ce sunteți meniți sau, da, libertatea de acțiune. Pentru alții avem roata norocului, un nou început sau deblocarea destinului. Pentru cei mai mulți, vedeți viața dintr-o altă perspectivă sau acceptați urcușul și coborâșul vieții, sunteți foarte bucuroși pentru ce aveți sau recunoscători și ai o nouă dragoste care vine. Deci ți se deblochează, da? Ești soarele lui sau al ei. Văd că ți asumi ce vine sau accepti urcușul și coborâșul vieții, pur și simplu, dar este ca și cum învârtești roata și se oprește dreptul divin aici pentru tine sau apare. Ceva nou, da? Sau o nouă dragoste pasională, o călătorie, succes, pasiune, da? Chimie, sentimente, totul se deblochează. Ce carte pică aici? Da? Când se deblochează alegerea, unde se oprește? Poate fi la noi oportunități, la dragoste, la sentimente, la satisfacție pe toate planurile. Acceptă ce ți-e scris sau ce în frunte pus. Mai avem multă veselie aici. Cu valetul de monede avem ai încredere că vei reuși. Vei fi promovat în carieră sau la bursă sau în studiu. Vrei să studiezi ceva? Vrei să schimbi domeniul de activitate? Răspunsul este da, poți, gândești ce vrei. Sau gândește că poți orice. Sau pentru alții poate vă gândiți să deveniți părinți. Mai văd aici. În viitor trebuie să-ți asumi. Da? Este foarte important să te gândești, dar multă veselie văd aici, că vei reuși. Scapă de o persoană răutăcioasă din care te trage în jos, nemulțumită, din ras scorpion sau pești, că este tot timpul nemulțumită. Persoanele care te tulbură sau te trag în jos sau te contrazic tot timpul. La revedere! Așa simt să vă spun. Aveți nevoie de oamenii care vă susțin, care sunt pe frecvență. Haideți să vedem mai departe ce mesaje primiți sau ce vă așteaptă în dragoste, trezire spirituală. Veți avea niște vise premonitori în această perioadă sau cineva îți deschide mintea sau ți se deblochează destinul și îți împlinești destinul sau visul tău devine realitate. Pur și simplu este ca un click, da? Ești foarte bucuros pentru ceea ce ai și văd evoluție împreună cu o persoană din Taur, Fecioară sau Capricorn. Adică sunteți pe aceeași frecvență, vă doriți, aveți același drum sau vi se deblochează un drum, poate să fie o împăcare cu cineva din această zodie și nu numai. Avem aici 11-11, număr maestru, urmați-vă intuiția, ceva aveți
primiți semne sau sunteți ghidați de divinitate, da, ești soarele lui sau al ei, ghidul interior îți dă semnale că această persoană este sufletul tău, sunteți pe calea cea bună, sunteți un întreg sau cineva te vrea în totul, străluciți și inspirați sau aveți un înger sau divinitatea care vă susține. Din nou sincronicități, parcă îi vezi numele peste tot, numai la el sau la ea te gândești sau sunteți telepatici, vă simțiți energia, parfumul, universul îți dă semnale, dar este la distanță și te deranjează. Poate îi propui să... Da, văd aici că este ca și cum te doare capul sau plângi sau acționezi și îi vei spune vreau să vii acasă, nu mai suporți, da? Și această persoană se va întoarce. Văd o deblocare. Și mai avem pe cineva care vine din trecut. Văd o reconciliere aici. Vine cineva pe care l-a iubit foarte, foarte mult în trecut. Deci simt aici să vă spun că o persoană este departe și se va întoarce pe neașteptate. Vei descoperi că acea persoană nu este căsătorită, dar nici nu ți-a spus. Ceva se întâmplă, văd că se întoarce. A avut o ambiție, dar n-a putut să iubească pe nimeni ca pe tine și se va întoarce. Așa simt să spun aici cu această persoană. Și tot timpul s-a gândit numai la tine. Aici avem un magnetism ieșit din comun. Avem divinul masculin, în care ne indică o atracție nebună, adică este iubitul suprem care apare, se gândește la tine și te urmărește și își dorește o adevărată uniune cu tine și îți va spune. Deci adevărul de o descoperire neașteptată. A plecat, da, continuă să te spioneze sau văd ceva se deblochează. Și mai avem vise sau visuri, ai încredere în intuiția ta sau din nou se apropie. Această persoană suferă foarte mult după tine. Tu i-ai întors spatele și ai avut și tu ambiție și din ambiție ați suferit sau a stat departe sau și ironia sorții sau se deblochează destinul și văd că vă veți întâlni, văd perspective uimitoare și valoroase sau. Dar văd totuși o precauție, frica asta de respingere sau de ceva, ori nu v-au vrut părinții, nu v-au vrut familia, ceva, dar acum ceva se întâmplă spre bine. Haideți să văd și câteva mesaje aici pentru dragii mei din zodia Leului. Mesaje clarificatoare. Evadare. Deci o persoană își distrage constant atenția pentru a-și ameliora durerea din realitatea sa. Deci cineva se gândește în continuu de tine sau își distrage constant atenția pentru a-și da, e în durere, în suferință, tot nu poate să te uită. Din nou pe cineva te urmăresc pe rețelele de socializare, îmi schimbă starea de spirit, mă uit tot timpul după tine, să te văd, poze, da, te urmărește peste tot. Poate tu te-ai căsătorit sau acea persoană nu s-a căsătorit și nu, sau ceva s-a întâmplat
Și mai avem flăcări gemene, îmi amintesc cine ești, te cunosc dintotdeauna, te-am iubit, te iubesc și te voi iubi. Deci pentru cei mai mulți văd distracție, văd potrivire, nebunie, frumosul, veselie, străluciți și inspirați pe cei din jur. Haideți să vedem și surprize, zodia leului. Dar cineva nu mai poate să stea în pauză și va veni. Sau dacă ești într-un triunghi amoros, nu poate să mai suporte această persoană și ori pleacă, văd furie, acțiune, se enervează, durere de cap. Pentru alții avem iluzie. Dacă ești într-o iluzie sau nu-i vezi defectele, ești orbit sau orbită, în luna iunie vei vedea realitatea, vei vedea pur și simplu, sau te vei trezi, cum îmi place mie să spun, nu te mai minți sau nu-ți mai consumi energia. Decizie. Nu vreau să te mai împart cu nimeni, totul sau nimic. Nu te mai mulțumești cu puțin, pentru că meriți această persoană pe această persoană care te iubește în totul. Vezi viața dintr-o altă perspectivă, deși vei lua o decizie radicală, ori cu mine, ori cu... Și să iau și o carte de răspunsul la întrebarea care te frământă acum, sau situația ta, dorința ta, de la oracolul Calendarul Divin. Hai să vedem, gândește-te, te rog, să vedem răspunsul pentru tine acum. În curând o pierdere. Știi de care? Anul acesta îți găsești jumătatea, sufletul tău pereche te caută sau vine pe neașteptate. Și mai avem împăcare, o viață nouă peste o săptămână. Deci această persoană se întoarce. Nici măcar nu te aștepți. Și vă rog să-mi scrieți și, dragii mei și dragile mele, aceasta a fost etalarea de astăzi. Vă mulțumesc pentru vizionare. Apreciez enorm din suflet. Vă îmbrățișez cu multă recunoștință și iubire. Pe curând. Să aveți o lună iunie binecuvântată, plină de miracole.